Vreau să spun din nou cu vorbul umerit și mai mult ca atât vreau să fim umerit Duhului Sfânt în viața nostru. Amin? Cine crede că Domnul să ne trec aici? Amin? Cuvântul spune că este prezent în mijlocul nostru. Amin? Și noi credem. Dacă Domnul se prezintă aici și crede că toți că se prezintă aici, cred că ne mine să-i dăm cinstea, să-i toată onoarea și să-i dăm respect. Amin? Dacă Domnul să ne conștientizeze pe fiecare, atunci când stăm în casa Domnului, când stăm în prezența Domnului. Amin. Repet și spun și acum, cuvântul Domnului s-a spus că păzește Scriptorul din casa Domnului. Noi când venim aici în casa Domnului, răzbunăm cu o jertfă. Fie că ascultăm, fie că nu ascultăm, indiferent ce activitate facem, indiferent ce nu facem, noi ne ducem cu o jertfă înaintea Domnului. Și așa că Duhul Sfânt să
Să
binecuvântarea Domnului și să plecăm acasă binecuvântați. Amin? Amin. Nu vrem să venim în locul acesta și să stăm un pic, să ne chinuim sufletele, trupurile și să plecăm din locul acesta nebinecuvântați. Cine vrea să plece binecuvântat acasă din locul acesta? Amin. Toți vrem să plecăm binecuvântați. De aceea ar trebui ca toți să-L onorăm pe Dumnezeu. Stăm o oră și jumătate în prezența Domnului, îl onorăm pe El și plecăm acasă binecuvântați. Cuvântul Domnului spune așa: cine va putea să se suie la muntele Domnului? Cine se va ridica până la locul Lui cel Sfânt? Cel ce are mâinile nevinovate și inima furată. Cel ce nu-și dă sufletul la minciună și nu jură ca să înșele. Acela va căpăta, acela va primi binecuvântarea Domnului, starea după voia Domnului dată de Dumnezeu mântuirii Lui. Vedeți, noi spunem că vrem să fim binecuvântați cu toții, dar Cuvântul lui Dumnezeu ne pune niște condiții. Da, noi vrem să fim binecuvântați și Dumnezeu vrea să fim binecuvântați, dar ne pune niște condiții. Cel ce are mâinile nevinovate. Oare ce se referă la Cuvântul lui Dumnezeu când spune Cel ce are mâinile nevinovate? Eu cred că cu mâinile noastre putem să facem multe lucruri care nu L-ar onora pe Dumnezeu. Putem să facem multe lucruri care L-ar întrista pe Dumnezeu. Mă refer la tastatură, la telefon, mă refer la a trage ceva și cred că sunt multe alte lucruri prin care am putea să-L întristăm pe Dumnezeu cu mâinile noastre. Dumnezeu vrea să ridicăm mâini curate, mâini nevinovate să ne ridicăm înaintea Lui. Când le ridicăm curate și nevinovate, El lasă binecuvântarea Lui acolo. Dar când noi ridicăm mâinile murdare, când nu suntem ok, nu suntem într-o stare după voia lui Dumnezeu, atunci când ne ridicăm mâinile, mânia lui Dumnezeu se revarsă asupra noastră. De multe ori Dumnezeu este atât de bun, atât de îndurător și se îndură și se îndură și se îndură. De multe ori nu ne ia în considerație când ridicăm mâinile murdare înaintea Lui. Dar vrem în această dimineață să ridicăm mâini curate înaintea Domnului. Amin? Spune Cuvântul lui Dumnezeu: cel ce are inima curată. Ce înseamnă să ai inima curată? Vorbeam duminica trecută la Ferrara despre o inimă curată. Dumnezeu vrea să avem o inimă curată în care să nu stea minciuna, bârfa, răutatea, lenia de a face lucrarea Domnului, lenia de a sluji pe Dumnezeu, lenia de a face multe lucruri. Sunt multe lucruri care ar putea murdări inima noastră și vrem în această dimineață să avem o inimă curată. Amin? Doamne, ajută-ne să avem o inimă curată. Cel ce nu-și dă sufletul la minciună. De multe ori vine cel rău și noi spunem că suntem copiii lui Dumnezeu și nu mințim. Dar de multe ori nu spunem nici adevărul. Spunem ceva așa ceva de mijloc. Dar spune Cuvântul lui Dumnezeu că daul să fie da și nuul să fie nu. Ce trece peste este de la diavolul. Adică dacă mă întreabă cineva ceva, să nu zic nu, nu știu. Nu știu, să văd, mai vedem. Deci să nu zic un nu direct. Și aceste lucruri nu vin de la Dumnezeu. Nu știu, este un nu mai delicat, mai pe ocolite. Dar Dumnezeu vrea să fim da, da și nu, nu. Am observat că, un exemplu, mi-a venit acum în minte. Atunci, de obicei, când ieșim în parcare și întrebăm, mergi la Ferrara? Nu știu. Nu știu. Dar eu nu direct, doar să știe. Că dacă știi că vei, spune, da, vei. Nu știu. Și eu cred că ar trebui să avem grijă la ceea ce spunem. Putem să fim sinceri, nu sau da. Amin? Cel ce nu-și dă sufletul la minciună și nu jură ca să înșele. Acela va primi, acela va căpăta binecuvântarea Domnului, starea după voia lui Dumnezeu, dată de Dumnezeu mântuirii. Asta vrea Dumnezeu la noi, ca noi să fim binecuvântați în această dimineață. Noi dorim aceste lucruri și, așa cum am spus, și Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze în această dimineață. Dar dacă dorim ca Dumnezeu să ne binecuvinteze în această dimineață,
Am vrea să ridicăm mâini curate înaintea lui Dumnezeu, mâini nevinovate. Am vrea ca inima noastră, când se înalță la Dumnezeu, să fie curată. Doamne, toarnă în inima mea. Pentru că dacă inima noastră e murdară și în inima noastră sunt lucruri care nu sunt după voia lui Dumnezeu, atunci când Dumnezeu va turna lucrurile sfinte, aceste lucruri se vor murdări în inima noastră. Și în inima noastră va fi mai multă murdărie și mai multă murdărie. Și vom veni la biserică, Doamne, toarnă în inima mea, Doamne, dă, și Dumnezeu e bun și Dumnezeu toarnă, dar iar toarnă peste murdărie. Iar toarnă, Doamne, curățește-ne. Nu, cuvântul lui Dumnezeu spune, curățiți-vă. Noi trebuie să ne curățim, noi trebuie să golim lucrurile care nu sunt după voia lui Dumnezeu din inima noastră, că atunci când toarnă Dumnezeu curat, să rămână curat. Amin? Asta vrea Dumnezeu de la noi, pentru că noi cerem, Doamne, binecuvintează, ne ridicăm mâine murdare, deschidem inima care nu-i curată înaintea Domnului și spunem, Doamne, toarnă. Și Dumnezeu este bun și toarnă, dar unde toarnă peste murdărie? Dacă într-un pahar murdar pui apă, o bei murdară, nu? Dar dacă într-un pahar curat pui apă curată, e curată. Trebuie să înțelegem aceste lucruri. Haideți să ne ridicăm cu toții în picioare și nu vrem să ne dăm dreptate. Dumnezeu ne știe și ne cunoaște. Am vrea să ne ridicăm mâinile înaintea lui Dumnezeu și spunem, Doamne, aceste mâini nu au făcut tot ce vrea cuvântul Tău să facă. Aceste mâini nu Te-au onorat. Inima mea nu ți-a cântat întru totul. Inima mea n-a fost sinceră. De multe ori a fost pățărnicie, minciună. De multe ori a fost lucruri care nu sunt după voia Ta. Vreau în această dimineață să golesc tot ce este rău din inima mea. Vreau să-mi curățesc mâine și vreau să le ridic înaintea Ta și vreau să primesc binecuvântarea Ta. Vrem să fim binecuvântați în această dimineață. Dar înainte de a primi binecuvântarea lui Dumnezeu, ar trebui să golim lucrurile care L-au întristat pe Dumnezeu și să întindem mâine, Doamne, mâinile mele sunt curate, inima mea este curată, umple-mă de Tine, Doamne, binecuvintează-mă și vreau să plec din locul acesta binecuvântat, pentru că ceea ce binecuvintează Dumnezeu rămâne binecuvântat. Amin. Mai frumoase momente din viață sunt atunci când noi ne întâlnim și lucrătorii din cuvânt ne învață cum pe Domnul Iisus să-L slujim. Noi ne bucurăm în cântare, în rugăciune și cuvânt. Domnul e prezent în adunare și ne bucurăm în Duhul Sfânt.
cântat cu toții, noi ne bucurăm în cântare și parcă suntem plini de întristare, parcă suntem supărați. Și nu știu dacă ceea ce am cântat e adevărat. E adevărat? Domnul să ne binecuvânteze. Haideți să mai cântăm încă o dată. Noi ne bucurăm în cântare și rugăciune și cuvânt. Și am vrea să intrăm după aia într-o rugăciune și să-i mulțumim Domnului pentru Biserica Răul Trăzirii din Polonia, Biserica Răul Trăzirii din Ferrara. Să mulțumim Domnului pentru pastorul nostru, să mulțumim Domnului pentru prezbiteri, să mulțumim Domnului pentru diaconii care sunt, să mulțumim Domnului pentru lideri, să mulțumim Domnului pentru tineri, să mulțumim Domnului pentru copii, să mulțumim Domnului pentru familiile noastre, să mulțumim Domnului pentru prietenii noștri, să mulțumim Domnului pentru vecinii noștri și cred că fiecare avem motive personale să-i mulțumim Domnului. Cine nu are motiv să-i mulțumească Domnului? Să zicem mâna sus. Și toți avem motive să-i mulțumim Domnului și cred că merită să-i mulțumim. Amin? Și așa cum am cântat, noi ne bucurăm în cântare, vrea să-i mulțumim Domnului pentru tot ceea ce avem, pentru tot ceea ce am primit din partea Domnului și mai mult ca atât să-i mulțumim Domnului pentru ceea ce suntem. Amin? Vreau să spun că noi suntem fii ai lui Dumnezeu. Suntem fii lui Dumnezeu și purtăm identitatea lui Hristos în noi. Domnul să ne ajute în lucrul acesta să putem înțelege, să putem arăta prin viața noastră, prin vorbirea noastră, prin trăirea noastră, prin comportamentul nostru. Amin. Haideți să cântăm încă o dată versetul. Noi ne bucurăm în cântare și vom veni înaintea Domnului și vom mulțumi Domnului pentru Biserica Răul Trăzirii, pentru orice lucrare, pentru fiecare departament și Domnul să ne binecuvânteze. Amin. Biserica Răul Trăzirii din Polonia, Biserica Răul Trăzirii din Ferrara, vin să-ți mulțumim, vin să-ți mulțumim, Doamne, pentru vin să-ți mulțumim pentru diaconi, vin să-ți mulțumim, Doamne, pentru slujitorii pe care Tu le-ai ales. Doamne, îți mulțumim pentru ei și Te rugăm ajută-ne ca împreună să putem lucra pe lărgirea împărăției. Aleluia! Îți mulțumim, o Doamne, pentru fiecare lider. Îți mulțumim, o Doamne, pentru fiecare tânăr. Îți mulțumim, o Doamne, pentru fiecare
Știm, o Doamne, că și cu oameni ca aceștia, Doamne, care se duc în mijlocul nostru, Tu vrei să lucrezi și vrei să prezești. Ajută-ne, Doamne, să putem înțelege. Ajută-ne să putem sinceritatea pe care Tu dorești. Aleluia, îți mulțumim. Îți mulțumim pentru fiecare familie, Doamne, a bisericii. Îți mulțumim pentru fiecare copil. Îți mulțumim pentru prietenii. Îți mulțumim, o Doamne, pentru vecinii noștri. Îți mulțumim pentru țara în care trăim. Aleluia! Îți mulțumim pentru pace. Îți mulțumim pentru liniște. Îți mulțumim, o Doamne, că ne bucurăm de binecuvântările pe care Tu le-ai revărsat din plin. Aleluia! Îți mulțumim de toate inima. Îți mulțumim, o Doamne, pentru prezența Ta în mijlocul nostru. Îți mulțumim pentru lucrarea care Tu vrei să o faci. Aleluia! Aleluia! Îți mulțumim! Îți mulțumim din toată inima Ta, că ești prezent aici și ne bucurăm de prezența Ta. Aleluia! Glorie! Glorie numele Tău! Aleluia! Îți mulțumim! Aleluia! Glorie Duhului Sfânt! Glorie Ta! Aleluia! Glorie Ție! Aleluia! Aleluia, îți mulțumim. Amin. Amin. Am vrea să ocupă locurile pe scaune și ca Domnul să ne binecuvânteze după aceea. Am vrea să mulțumim Domnului că este prezent în mijlocul nostru. Am vrea în continuare să binecuvânteze lucrarea în continuare. Mulțumim Domnului că și-a luat aminte la rugăciunile noastre. Amin. Amin. În continuare, aș vrea să ascultăm tinerii care au două cântări pe slava Domnului și avem în mijlocul nostru pe sora Elena din Republica Moldova. Zic ca Domnul să binecuvânteze. S-a întâmplat o lucrare ciudată, datorită acestei întâmplări se află în mijlocul nostru. Zic ca Domnul să binecuvânteze. Amin. Am înțeles că Domnul se strată cu dar de a compune poezii, cântări. Și după tine, îl invit și pe sora în față să spună o cântare, o poezie, ceea ce Domnul de inimă. Zic ca Domnul să o binecuvânteze. Apropo de sora a fost chemată la loc de muncă și cei ce a chemat-o nu au mai răspuns la telefon. Am ascultat din la Domnului cu o cântare, după care sora ca Domnul să o binecuvânteze. Vreau să cântăm așa cum a fost anunțat două cântece pentru slava și pentru gloria Domnului. Vreau să cântați împreună cu noi. Spune Psalmul 103: Binecuvintează suflete al meu pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvinteze pe Domnul. Amin? Vreau să vă spun că dacă nu ai făcut-o, te rog frumos să o faci în continuare. În momentul în care tu îl binecuvintezi pe Domnul cu tot ceea ce este în tine, Dumnezeu te va binecuvânta. Amin? Tot ceea ce ai în tine, toată ființa ta, cugetul tău, sufletul tău, inima ta, binecuvintează-L pe Domnul și în momentul în care tu îl binecuvintezi pe El, El va deschide cerul și te va binecuvânta pe tine. Și astăzi vei pleca plin, astăzi vei pleca plină de El, plină de Dumnezeu. Amin? Haideți să lăudăm pe Domnul împreună și să ne bucurăm, pentru că El este prezent aici. Așa cum am cântat cântarea, El este prezent în adunare și ne bucurăm în Duhul Sfânt. Vreau să vă spun ceva. Dacă Domnul e prezent în adunare și noi ne bucurăm în Duhul Sfânt, înseamnă că Duhul Sfânt este în noi. Dacă Duhul Sfânt nu este în noi, noi nu avem cum să ne bucurăm în Duhul Sfânt. Știți lucrul ăsta? E ceva logic. În momentul în care tu ești umplută de Duhul Sfânt și Duhul Sfânt locuiește în tine, doar atunci poți să te bucuri în Duhul Sfânt. Degeaba, și spun degeaba, și le scriu cu litere mari, e prezent Domnul în adunare și eu merg pe lângă. Pentru că și binecuvântările trec pe lângă mine. Așa cum trece vântul pe lângă casca motociclistului, da?
Noi am vrea ca să ne bucurăm în adunare, în prezența Domnului, plin de Duhul Sfânt, în Duhul Sfânt. Amin? Haideți să ne închinăm înaintea Domnului și să lăudăm numele Lui împreună. Amin. Lăudați pe Domnul, lăudați pe Dumnezeu în locașul Lui cel Sfânt, lăudați pe Dumnezeu. Glorie ție, Părinte din ceruri, Tu ești Domn în veci de veci. Amin. Oare ne-am săturat să lăudăm pe Domnul? Dacă ne săturăm aici, ce-o fi în cerul, o să lăudăm tot timpul pe Domnul. Amin. Îngerii zi și noapte strigă, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești. Aleluia. Sfânt, Sfânt, de 3 ori este Sfânt Domnul și îl laudă pe Domnul. În ce limbă se va cânta și se va lăuda pe Domnul? Eu cred că românește. Americanii spun că în engleză și italienii spun că în italiană. Nu știu ce limbă va fi, dar vom lăuda pe Domnul în limba pe care în limba cerească, să spun așa. Dar vrem să lăudăm pe Domnul. Nu contează în ce limbă. Inima noastră și tot ceea ce este în noi să laude pe Domnul. Și să știți ceva, niciodată să nu vă săturați să lăudați pe Domnul. Pentru că nici El nu se satură să coboare peste tine în fiecare dimineață în curarea Lui și credincioșia Lui.
nu se satură. De fapt, se bucură să toarne peste tine îndurare, se bucură să te umple de binecuvântare și de bunăvoință. Amin? Dacă El se bucură, haideți să ne bucurăm și noi în prezența Domnului, să ne bucurăm și dintr-o inimă plină de bucurie să-i aducem laudă, cinste și mărire, pentru că El merită, slăvit să fie numele Lui. Amin. Poezia asta este pentru pocăiți. Și aș vrea ca să ne deschidem inimile și să fim atenți la ceea ce Dumnezeu vrea să ne vorbească. Și atunci când am primit mesajul ăsta de la Dumnezeu, am făgăduit Domnului că oriunde va călca piciorul meu într-o adunare de creștini, atâta timp cât va fi îngăduit, voi împărtăși aceste versuri cu copiii Domnului. Și aș vrea pe fratele care de la instrument să mă acompanieze într-o melodie de fundal. Mulțumesc! Azi, când străzile sunt pline de reclamele obscene, câți din noi mai protestează împotriva acestor scene? Când păcatul ne pândește și desfrâui la putere, într-o lume depravată și flămândă după avere, câți din noi azi se mai roagă și postesc în umilință pentru rasa omenească, pentru a lumii pocăință? Cine dintre noi creștinii ce-L avem pe Duhul Sfânt îngenunchează ca să ceară ploaia sfântă pe pământ? De ce suntem pasivi la toate și uităm de Dumnezeu? Unde-i focul sfânt din inii, menit să ardă în noi mereu? De ce când Domnul ne vorbește și ne îndeamnă la sfințire, ne îndoim de-a Lui cuvinte și hrănim a noastră fire? De ce respingem când ne mustră
vocea Duhului Divin și ne ascundem sub o mască cu emblema de creștin. Iar în inima petrită se împletesc gânduri deșarte, ce ne fură bucuria și de Domnul ne desparte. De ce ne împotrivim atunci când ne cere ascultare, iar noi plini de răzvrătire lovim în El cu răzbunare? De ce îl hulim prin viața noastră și îl răstignim a doua oară, bătându-i numele de cinste cu rușine și ocară? Și ca Iuda vânzătorul îl vindem cu o sărutare pentru o funcție de vază ce n-are în ea nicio valoare. De ce numai când mă apasă povara sufletului meu, doar atunci în rugăciune plâng și strig spre Dumnezeu? De ce nu-i dau viața întreagă a Lui să fie pe deplin, ca în schimb să-mi dea iertare, mângâiere și alin? Cât va mai dura, Iisuse, starea în care astăzi sunt? Și ce păcate sunt în mine de mă aruncă la pământ? De ce nu pot să fiu lumină în purtare și în trăire, de-am ajuns de râsul lumii și un prilej de poticnire? Și mă întreb cu înfiorare, cum voi fi când ai să vii, ca să-ți iei mireasa sfântă în cerul plin de bucurii? Unde sfinții din vechime, ce din dragoste au murit pentru a lor credință vie în stăpânul prea iubit? Unde sunt ca să ne arate starea în care am ajuns și să pătrundă în labirintul sufletului nepătruns? Căci prea ne-am bătut joc de harul și îndelunga lui răbdare, prea ne-am jucat cu păcatul, călcând sângele în picioare, prea l-am mâniat pe Domnul profitând de bunătate și spunând neadevărul, umplut am golul cu păcate. Doar la o oră de închinare părem smeriți și evlavioși, ca să nu ne zică lumea că suntem necredincioși. Dar în ochii celui veșnic, ce rărunchi a întocmit, cum ne este alergarea, cât de sincer l-am iubit. Și acum privim cu groază viitorul ce ne așteaptă, încercând să întoarcem timpul ce spre veșnicii se îndreaptă. Ne întrebăm cuprinși de frică, de-am fost sare și lumină în lumea asta de căzută, blestemată și străină. Vai de noi în ziua aceea, de-am trăit doar pentru sine, cât se apropie răpirea și ceasul judecății vine. Ah, pământule, ce jale și ce durere vei avea, când Iisus pe veșnicie cerul sfânt îl va încuia. Și câte lacrimi și suspine se vor întinde pe sub soare, în neantul de păcate din genunea aceea mare, iar din flăcările aprinse ale iadului infern, auziți se vor dar bocet, plânsete, țipăte și plânsete. Amin. Domnul să binecuvânteze, invit pe cu laudă și închinare să venim în față. Ca să ne ridicăm cu toții pe picioare și în timp ce vom cânta cântarea, am vrea să ne închinăm Domnului cu darurile noastre de bunăvoie. Aș vrea să spun că dărnicia este un mod de închinare ca și cântatul, ca și alte lucruri care se fac și atunci când noi închinăm pe Domnul, nu facem lucruri de obicei, ci facem din dragoste. Cuvântul Domnului spune în 1 Corinteni, capitolul 5, fiecare să dea cum aud în inima lui, nu de părere de sine, ci de cine dă cu bucurie iubește Domnul. Amin. În timp ce vom cânta cu toții pe slava Domnului o cântare, vom închina Domnului cu darurile de bunăvoie și la urmă invit pe fratele Adi să vină să mulțumească Domnului pentru darurile care s-au adunat. Vom pune coșul aici în față și da, este aici și toți care doresc și bine să vină în față. Slăvit să fie Domnul! Parcă nu suntem aici, nu? Spune cuvântul Domnului care aș vrea să-l citesc astăzi. Stăteam așa, mă frământam, oare ce? Și am văzut că Dumnezeu le leagă cumva din ceea ce a fost, din poezie, din cântări, le leagă cumva și ne vorbește într-un fel. Numai ca noi să luăm aminte la ceea ce Dumnezeu ne vorbește. Amin?
Spune cuvântul Domnului, nu prea mulți vrea să ia aminte, câțiva au zis amin. Spune cuvântul Domnului la Luca, capitolul 6, versetul 46. De ce îmi ziceți, Doamne, Doamne, și nu faceți ce spun eu? Acesta este cuvântul de care am vrea să ne legăm astăzi. Am vrea să-l aprofundăm astăzi cu ajutorul lui Dumnezeu și cred că Dumnezeu vrea să ne vorbească. Amin? Mulți, și este și normal, spune cuvântul lui Dumnezeu, mulți vor veni în ziua aceea și vor spune, Doamne, n-am făcut noi cu tare lucru, n-am făcut noi cu tare lucru, și Domnul Iisus va spune, plecați de la mine că nu vă cunosc. Același lucru, același cuvânt este și pentru noi astăzi. De ce îmi ziceți, Doamne, Doamne, și nu faceți ce spun eu? Noi o să zicem, bine, facem, venim la biserică, cântăm, ne rugăm și este foarte bine lucrul acesta. Dar Dumnezeu vrea ca în viețile noastre să existe roadă. Poate cântăm, poate Duhul Sfânt ne ridică în sus, poate dă cu noi de pământ, poate plângem, poate facem orice. Dar dacă în urma noastră nu este roadă, este un semn de întrebare. Sunteți de acord cu mine lucrul acesta? Pentru că Duhul Sfânt nu poate să te ridice, nu poate să dea cu tine de pământ, nu te poate face să plângi, nu te poate face să ridici mâinile, dar în urma ta să nu existe niciun rod. Să nu existe nimic care să vadă, să demonstreze că ceea ce face Duhul Sfânt este autentic, este lucrarea lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu un pic mai sus, că nu este niciun pom bun care să facă rod rău și niciun pom rău care să facă rod bun. Că orice pom se cunoaște după roadele lui. Nu se strâng smochine din spin, nici nu se culeg struguri din mărăcini. Fiecare pom, fiecare om se cunoaște după roadele lui. Nu se cunoaște după manifestarea lui. Poate vei cânta cu mâinile sus, poate vei plânge, poate te vei ruga, poate vei striga cum nimeni altul nu strigă, dar nu după aceasta se cunoaște că ești copil al lui Dumnezeu. Se va cunoaște după roadele tale. Poți să faci orice, dacă nu ai roade, este un semn de întrebare. Doamne, ajută-ne să avem roade în urma noastră. Și spune cuvântul lui Dumnezeu căci cândva în trecut, când nu-L cunoșteam pe Dumnezeu, aduceam tot felul de roade de care ne este și rușine să le amintim acum. Ne este și rușine să ne gândim la aceste roade care le aduceam în trecut. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că noi nu mai suntem în trecut, suntem în Hristos, suntem o făptură nouă, cele vechi s-au dus, lucrurile s-au făcut noi. Și vorbim adeseori despre acest verset și vorbim adeseori și spunem din Galateni 2:20, am fost răstignit împreună cu Hristos, dar trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și e bine ca aceste lucruri care le rostim să fie chiar și adevărate. Pentru că, așa cum am spus, atunci când nu cunoșteam pe Dumnezeu, aduceam tot felul de roade. În urma noastră erau unele lucruri, ne lăudam cu unele performanțe care ne și rușine acum să ne amintim de ele. Dar Dumnezeu vrea ca în viețile noastre să existe roadă. Și ca să înțelegem mai bine, ar fi, să zicem, cum ar fi un pom, o floare, înconjurată de spini, înconjurată de bălării, și vine cineva și curățește acest pom, curățește această floare, dă burele din jurul ei la o parte, această floare, acest pom, începe să vadă lumina, o sapă la rădăcină, îi creează toate condițiile ca să fie frumoasă. Același lucru l-a făcut și Dumnezeu cu noi. Eram morți în păcat, eram robe ai păcatului, diavolul ne batjocorea în fiecare zi cum vrea. Și Dumnezeu a trimis pe Domnul Iisus să moară pentru păcatele noastre și ne-a scos de acolo, din acea mocirlă, ne-a spălat, ne-a curățat, ne-a creat toate condițiile ca să aducem roadă spre slava Lui. Și când colo se uită Dumnezeu și zice, cum? I-am iertat toate păcatele, l-am scos, l-am umplut cu Duhul Sfânt, i-am dat viață veșnică.
și nu se vede mare lucru în urma lui. Și același lucru s-a întâmplat și cu poporul Israel. Dumnezeu compară poporul Israel, compară biserica lui de astăzi, o compară cu o vie. Eu am zis de o floare, de un pom, o compară cu o vie și spune la Isaia: voi cânta prea iubitului meu cântarea prea iubitului meu despre via lui. Prea iubitul meu avea o vie pe o câmpie foarte mănoasă. Ea săpa pământul, l-a curățat de pietre și a sădit în el vițele cele mai alese. A zidit un turn în mijlocul ei și a săpat-o în tească, apoi trăgea nădejde care să facă struguri buni, dar a făcut struguri sălbatici. Aceasta vrea Dumnezeu de la noi. Ne sapă, ne curățește și trage nădejde că facem roadă bună. Trage nădejde că spunem și la alții. Trage nădejde că suntem exemplu pentru alții. Trage nădejde că suntem lumină pentru alții. Că Dumnezeu va vedea în noi, că oamenii vor vedea noi pe Dumnezeu, că oamenii, văzând comportamentul nostru, îl vor căuta pe Dumnezeu și când colo, Dumnezeu când se uită, ne vede de multe ori piedici, bariere pentru oamenii din jurul nostru. Nu poate oamenii să-L vadă pe Dumnezeu de noi. Zice, ca ăla, ca aia, o fi la biserică cum o fi. Dar uite, la lucruri vorbește prostii, parolace, uite, mai fură, uite, mai face aia, mai face aia altă. Nu-i plăcut Domnului lucrul acesta. Dumnezeu vrea ca noi să existe roada Duhului Sfânt. Amin? Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Și spune cuvântul lui Dumnezeu: vai de cei ce de dimineața aleargă după băuturi amățitoare și șed până târziu noaptea și se înfierbântă de vin. Vai de cei ce trag după ei nelegiurile cu funiile minciunii și păcaturile cu șleaurile unei căruțe. Vai de cei ce numesc răul bine și binele rău, care spun că întunericul este lumină și lumina întuneric, care dau amărăciune în loc de dulceață și dulceață în loc de amărăciune. Vai de cei ce se socotesc înțelepți și se cred pricepuți. Vai! Este vai de aceea ce numesc răul bine și binele rău. Dar ce-i păcat în asta? Că toți fac lucrul acesta. Dar ce-i păcat că am văzut și pe cutare sau pe cutare? Vai de cei ce numesc răul bine și binele rău. Vai de cei care spun că întunericul este lumină și lumina întunericul. Vai de cei care dau amărăciune în loc de dulceață și dulceață în loc de amărăciune. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că vorbirea voastră să fie întotdeauna dreasă. Întotdeauna prin vorbirea, prin ceea ce rostești, s-ar putea să rănești. Și s-ar putea să fie amărăciune sau s-ar putea să fie dulceață. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute ca prin vorbirea noastră să fie numai dulceață. Amin? Puțin. Amin. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Spune cuvântul lui Dumnezeu, așa cum am spus, că Dumnezeu dorește de la noi roadă. Și această roadă să fie spre slava numelui Său. Și vedem în Evanghelia după Ioan, capitolul 15, ce se întâmplă. Spune cuvântul lui Dumnezeu, îmi place foarte mult. Eu sunt adevărata viță și Tatăl meu este vierul. Pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce rod, El o taie. Și pe orice mlădiță care aduce rod, o curăță ca să aducă și mai multă roadă. Acum voi sunteți curați din pricina cuvântului pe care vi l-am spus. Rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. După cum mlădița nu poate aduce roadă de la sine, dacă nu rămâne în viță, tot așa nici voi nu puteți aduce roadă dacă nu rămâneți în mine. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce multă roadă. Căci despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Putem să aducem roadă doar când suntem în Hristos. Nu putem să aducem roadă în afara lui Hristos, în afara bisericii, în afara lucrării lui Dumnezeu. Nu putem să creăm ceva pe cont propriu. Dumnezeu a stabilit biserica și a stabilit ca fiecare în biserică să fie mădulare unii altora. Și dacă eu dau un îndemn, îl dau în primul rând mie și îl dau dumneavoastră. Dacă eu cânt
când spre slava lui Dumnezeu și vă zidesc și pe dumneavoastră. Dacă fiecare ne adunăm în locul acesta și facem o lucrare pentru Dumnezeu în folosul unii altora, Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Roada este doar în Hristos. Roada este doar în biserică. Nu putem să aducem roadă în altă parte. Doar în biserică. Dumnezeu a stabilit așa o ierarhie. Nu e vorba de șef, nu e vorba de mai mari, de mai mici. Dumnezeu spune slujitori. Și cine vrea să fie mai mare, să fie robul celor care cred el că sunt mai mici. Dumnezeu a stabilit această ierarhie și Dumnezeu vrea să aducem roadă în biserica sa. Dumnezeu vrea să zidim templul trupului său, vrea să zidim biserica. Fiecare să pune mâna și să facem ceva. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. O piedică în calea, multe sunt piedicile în calea rodirii, nu? Dacă un copac vedem că e acolo, e altoit, e udat, are apă și nu aduce roadă, ar fi o piedică, ar fi ceva, poate el e legat cumva la rădăcină, la trunchi acolo, și nu circulă seva. Poate e ceva, noi îl vedem așa frumos, are frunze, dar poate e ceva. Poate un animal, ceva în pământ care îl mănâncă acolo și el nu poate să se dezvolte, nu poate aduce roadă. Tot la fel se întâmplă și cu noi. Doamne ferește, să nu se întâmple așa. Tot la fel se întâmplă și cu unii oameni. Sunt în picioare, sunt în casa lui Dumnezeu. Dar te uiți în urma lor, nimic rod. Și acolo este o problemă. Cel puțin o problemă, dacă nu sunt și mai multe. De obicei sunt mai multe probleme, dar cel puțin o problemă. Și într-o vreme ca aceasta, o piedică, o problemă, o barieră în calea rodirii este vorbirea de rău. Spune cuvântul lui Dumnezeu că omul bun scoate lucruri bune din visteria bună a inimii lui. Omul, dacă e bun, după starea lui Dumnezeu, dacă inima lui e curată și când vine în casa lui Dumnezeu, Dumnezeu toarnă acolo e un hambar, e un depozit de bunătate, nu? E un depozit din Dumnezeu, ceva din Dumnezeu acolo. Și el când vorbește, nu poate să facă altceva decât să scoată ceva bun, nu? Decât să scoată ceva bun din visteria inimii lui. Iar omul rău scoate lucruri rele din visteria rea a inimii lui. Deci, așa cum am spus, omul care nu are inima curată, de acolo din amărăciune, din frustrările, din judecățile, din tot ce e inima lui, va scoate cele lucruri la iveală. Și când vorbești cu el, va vorbi numai negativ, va vorbi numai, cum zicem noi, numai în paranteze, numai în parabole, va vorbi numai pe ocolite, va vorbi... Pentru că aceasta e ceea ce are în inima lui. Și nu poți să pretinzi ceva de la cineva care nu are altceva. Spunea cântarea, eu n-am ce-ți da. Eu n-am ce-ți da și ar fi bine să cântăm eu am ce-ți da. Să avem întotdeauna ce să-i dăm. Și atunci când stăm de vorbă cu cineva, atunci când facem ceva, să scoatem lucruri bune din visteria bună a inimii noastre. Și spune cuvântul lui Dumnezeu și din prisosuri inimii vorbește gura. Gura vorbește, vrem, nu vrem, vorbește și încă ce mult vorbește. Dar este important, vorbește bine sau vorbește rău? Vorbește adevărul sau vorbește minciuna? Vorbește spre zidire sau spre demoralizare? Eu știu, e frumos ca să vezi pe cineva într-o situație și să-i spui câteva cuvinte să-l demoralizezi, sau e mult mai frumos să-i spui ceva să-l zidezi, să-l ridici de acolo de sus, nu? Depinde ce vorbește gura. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Și așa cum am spus, vorbirea de rău dăunează de multe ori vorbirea de rău. Și spune cuvântul lui Dumnezeu la Iacov 3 cu 5, de la 5 în jos. Tot așa și limba este un mic modular și se pălește cu lucruri mari. Iată un foc mic ce pădure mare aprinde. Spunea fratele Nicu că cred că dacă o tăiem limba și o lăsăm pe jos, și de acolo vorbește. Și de acolo vrea să zică ceva. E mic. Dar poate provoca mari daune. Poate provoca atât de mari daune încât să-l dea afară pe Dumnezeu din adunare. O limbă. Îl dă afară pe Dumnezeu din adunare. Doamne, ajută-ne să înțelegem. Limba este și ea un foc, este o lume de nelegiuiri. Ea este aceea dintre mădularele noastre care întinează tot trupul și aprinde roata vieții când este aprinsă de focul ghenii.
Toate soiurile de fiare de păsări, de târătoare și de viețuitoare de mare se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neamul omenesc, dar limba niciun om nu poate îmblânzi. Ea este un rău care nu se poate înfrâna, este plină de o travă de moarte. Cu ea binecuvântăm pe Domnul, Tatăl nostru, și tot cu ea blestimăm pe oameni care sunt făcuți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Din aceeași gură iese binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Amin? Doamne ajută-ne, că văd că la unele spuneți amin, la unele nu spuneți. Și întreb mai hotărât, amin? Nu știu, poate nu sunteți de acord. Cuvântul Domnului spune că cu limba putem să binecuvântăm, putem să blestemăm, decidem noi, dar nu trebuie să fie așa. Nu trebuie să fie așa. Doar trebuie să binecuvântăm. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Așa cum am spus, vorbirea de rău vătămează atât de mult, rănește atât de mult, încât de obicei diavolul, când folosește această strategie a vorbirii de rău, o îndreaptă de obicei spre slujitori. Acolo o îndreaptă. Păstorul, diaconii, ăla care slujește, dar ce, ăla, ce se crede acolo la MTV, ce face acolo? Ce lucruri din ăștia, înțelegeți? Acolo, asta e strategia diavolului, să o îndrepte spre cei care slujesc. Și de unde știm noi lucrurile astea? Le spun eu doar așa? Nu. Le spune Cuvântul lui Dumnezeu. Le spune Cuvântul lui Dumnezeu că într-o situație Maria și Aron au vorbit împotriva lui Moise. Și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Ceea ce am spus mai înainte. Oare ce se crede el sau ce se crede ea? Oare nu aș face eu mai bine lucrul ăsta? Sau nu s-ar găsi alții care să facă mai bine lucrul acesta? Și spune Cuvântul lui Dumnezeu la Numeri, capitolul 12, și au zis, oare numai prin Moise vorbește Domnul? Oare nu vorbește oare și prin noi? Și spune Cuvântul Domnului că Domnul a auzit-o pe Maria. L-a auzit pe Aron, spunând așa ceva. Și Domnul s-a întristat. Domnul i-a zis lui Moise și Domnul a zis, deodată Domnul a zis lui Moise, lui Aron și Mariei, duceți-vă câteși trei la cortul întâlnirii. Și s-au dus câteși trei, toți trei. Domnul s-a pogorât în stâlpul de nord și a stat la ușa cortului. A chemat pe Aron și pe Maria și ei s-au apropiat amândoi și au zis, ascultați bine ce vă spun. Când va fi printre voi un proroc, eu, Domnul, mă voi descoperi lui într-o vedenie sau voi vorbi într-un vis. Nu tot așa este însă cu robul meu Moise. El este credincios în toată casa mea. Eu vorbesc gură către gură. Mă descoper lui nu prin lucruri grele de înțeles, ci el vede chipul Domnului cum de nu v-ați temut să vorbiți împotriva robului meu, împotriva lui Moise. Și Domnul s-a aprins de mânie împotriva lor și a plecat. Norul s-a depărtat de cort și iată că Maria era plină de lepră, albă ca zăpada. Aron s-a întors spre Maria și iată că avea lepră. Dumnezeu a auzit pe Maria. Maria era vas de lucru, era proroc. Aron era mâna dreaptă a lui Moise. Erau oameni deosebiți, erau primii lideri după Moise. Și au cărtit împotriva lui Moise. Au zis, cum le vorbește Domnul lor, tot așa ne vorbește și nouă. Ce s-o fi găsit el să-și ia o nevastă care nu este după voia lui Dumnezeu, să nu corespundea standardelor care era în poporul Israel. Și aveau dreptate. Ei aveau dreptate. Moise chiar încălcase ceva. Dar Dumnezeu a zis, da, eu te-am pus pe tine să-l ajuți pe Moise, nu te-am pus să-l judeci pe Moise. Da, o fi lucrul acesta adevărat, dar eu mă judec cu Moise. Eu mă judec cu tine, eu mă judec cu tine. Nu te-am pus pe tine să judeci pe ăla sau pe ăla. Dumnezeu ne vorbește și spune, te-am pus în biserica răul trezirii să aduci roadă. Amin? Nu te-am pus să fii arbitru. Nu te-am pus să fii observator. Nu te-am pus să dai note la cei ce cântă sau la cei ce predică. Te-am pus să aduci roadă. Amin? Doamne, ajută-ne la lucrul acesta și parcă nu pot să nu-mi amintesc și de David și de Saul. Atunci când Saul l-a întristat pe Dumnezeu și Dumnezeu l-a lepădat, un om după inima lui Dumnezeu, un om care o lăsat roadă în urma lui, a avut unele eșecuri.
a avut unele căderi, dar el s-a ridicat de acolo, este vorba de David. Și acest om al lui Dumnezeu, David, atunci când Saul era în fața lui și putea să-l omoare, a zis, nu mă voi atinge de robul Domnului. Nu mă voi atinge de unsul Domnului. E treaba Domnului. O căzut, o păcătuit, l-a lepădat Domnul. E treaba Domnului. Facă Domnul ce vrea. Nu m-a pus Domnul pe mine să facă dreptate. Domnul își face dreptate El. Amin. Dacă păstorul nostru, prezbiterul, diaconii, cei ce slujesc, ar fi făcut vreo greșeală, Dumnezeu se va judeca cu ei. Nu te-a pus Dumnezeu pe tine să-i judeci. Nu m-a pus Dumnezeu pe mine să dau note la cineva, ci Dumnezeu, El însuși va judeca. Amin. Amin. Să înțelegem din aceste lucruri că vorbirea de rău de multe ori aduce hulă lucrării Domnului. Atunci când cineva spune ceva, mai deducem, mai punem ceva. În altă gură să ajunge mai mult, să ajunge și mai mult. Și până la urmă, nu face altceva, pentru că e lucrarea diavolului, vorbirea de rău. Nu face altceva decât pune în lumină rea, pune în întuneric slujitorului Dumnezeu, pune în întuneric pe frații noștri și aduce hulă lucrării lui Dumnezeu. Cine va pierde, suntem noi. Cine va pierde, este lucrarea lui Dumnezeu. Spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu i-a chemat acolo pe Moise, pe Maria și pe Aron. Au zis, cum v-ați permis să faceți lucrul acesta? Și imediat spune cuvântul lui Dumnezeu că atunci norul Dumnezeu s-a depărtat de cort. Acolo unde este vorbire de rău, acolo unde este bârfă, este depărtat Dumnezeu din biserică. Într-un mod finuț, Dumnezeu este luat și scos afară. Dumnezeu nu poate să se manifeste, nu poate să stea acolo unde este vorbire de rău. Nu poate Dumnezeu. El este sfânt și vrea ca și noi să fim sfinți. Nu poate Dumnezeu sta într-o inimă în care se vorbește de rău și să aduce hulă lucrării Domnului. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. În cuvântul Domnului la Matei, Matei, capitolul 7, versetul 3 și versetul 4, spune cuvântul Domnului, de ce vezi tu paiul din ochiul fratelui tău și nu te uiți cu băgare de seamă la bârna din ochiul tău? Sau cum poți zice fratelui tău, lasă-mă să scot paiul din ochiul tău și când colo tu ai o bârnă în al tău? Așa se întâmplă de obicei. Cei care nu zic nu sunt plăcuți în fața lui Dumnezeu, cei care de obicei cârtesc, murmură, în primul rând problema este la ei. Ar trebui să se uite în interiorul lor. Că dacă ar fi ok, din interiorul lor n-are și cârtiri și murmurări. Dar Dumnezeu spune că vorbirea noastră va decide veșnicia noastră. Așa cum am spus, vorbirea noastră pe acest pământ poate să fie de bine și de rău. Cu limba noastră putem să rostim lucruri spre ridicare, spre zidire și tot cu limba noastră putem să rănim. Aduce pagubă lucrării lui Dumnezeu, dacă vorbim de rău, aduce pagubă celor din jurul nostru, dar mai grav decât atât, că vorbirea noastră va decide veșnicia noastră. Domnul să ne ajute să înțelegem Matei 12, 12. Da, Matei 12 cu 36, spune cuvântul Domnului, vă spun că în ziua judecății oamenii vor da socoteală de orice cuvânt nefolositor pe care îl vor fi rostit. Căci din cuvintele tale vei fi scos fără vină și din cuvintele tale vei fi osândit. Ați auzit cu toții, da? Este scris aici. În ziua judecății fiecare va fi responsabil. Fiecare va da socoteală pentru orice cuvânt care l-ar fi scos. Dar nu spune cuvântul lui Dumnezeu că în ziua judecății, dacă ai spus cuvinte de zidire, de încurajare, cuvinte de mângâiere, vei fi tras la răspundere. Nu. Spune că acelea se fac
din belșug, poți să le faci. Nu este limită. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Că nu este limită. Poți să faci bine toată ziua, poți să ridici toată ziua, poți să te rogi toată ziua, poți să faci fapte bune toată ziua, nu este limită. Și nu spune că vei fi tras la socoteală pentru că n-ai cum să fii tras la socoteală. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că fiecare cuvânt rostit, ne la locul lui, va trebui într-o zi să dăm socoteală. Nu știu dacă suntem conștienți de lucrul acesta. Dumnezeu să ne facă conștienți. Pentru că cântăm că Domnul e bun ori și când, ori și cum. Dar parcă nu e chiar așa. Parcă nu e chiar așa. Nu e ori și când, ori și cum. Dacă îl cinstim pe Dumnezeu, Dumnezeu este bun. Dacă îl onorăm pe Dumnezeu, Dumnezeu este bun cu noi. Dacă nu, Dumnezeu poate să fie bun, dar poate să fie și un foc mistuitor. Dumnezeu îl descrie Biblia pe Domnul Iisus ca mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul omului, blând, liniștit, nevinovat. Dar îl descrie în Apocalipsa și ca leul din seminția lui Iuda. Ceva înfiorător, ceva... Depinde. Poate să fie Domnul Iisus mielul lui Dumnezeu, poate să fie și leul. Doamne, ajută-ne să-L cunoaștem pe Domnul Iisus doar ca mielul lui Dumnezeu. Amin. Și ajută-ne ca în ziua judecății să nu fim trași la socoteală, să nu se găsească. Asemenea lui Daniel spune că cei din jurul lui atât au căutat, au măsurat, s-au uitat cum lucra, cum se comporta, zile întregi, săptămâni întregi l-au urmărit pe Daniel și n-a găsit nimic la el. Mă, nu găsim nimic la el. Când slujești lui Dumnezeu, când vrei să faci o lucrare lui Dumnezeu, Satana imediat își va trimite solurile. Stai cu ochii pe el. Poate vezi ceva. Poate vezi ceva, după aceea să zvonești mai departe. Ia uite-o! Ia uite-l! Satana imediat va trimite. Va trimite să te măsoare din cap până în picioare. Să vadă. Dar ăla, cum? Ăla, aia, imediat își va trimite. De aceea, atunci când își va trimite, să se întoarcă înapoi rușinat. Amin? Amin. Când își va trimite diavolul solii lui să vadă, ia vezi-l pe Florin acolo, ia vezi-l pe Adi. Se duce la locul de muncă, e ok, și acasă, ok, pe stradă, ok, se întoarce rușinat înapoi. Nu mai are ce zice. Și așa cum am spus, va trebui să dăm socoteală, căci din cuvintele tale vei fi scos fără vină și din cuvintele tale vei fi osândit. Nu știu. Poate și eu am greșit. Poate și fiecare dintre dumneavoastră. Soluția nu este să ne culcăm pe urechea și zice, da, am greșit, acum așteptăm să fim trași la răspundere. Dacă am greșit, soluția este să ne pocăim înaintea Domnului. Spune, Doamne, am greșit, am vorbit rău, am judecat, am cântărit. Nu era treaba mea, era treaba ta. Eu nu pot să fac lucrarea ta, să o faci tu singur. Nu pot să-i fac dreptate lui Dumnezeu. Nu pot să fiu avocatul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu are nevoie de avocat. El, Domnul Iisus Hristos, este avocat între noi și Dumnezeu și El ne ține apărarea tot timpul. Noi nu putem să fim avocat, să-i ținem apărarea lui Dumnezeu. Și dacă am făcut lucrul acesta, nu putem decât să ne pocăim. Amin? Amin. Și dacă n-am făcut și suntem sfinți, Doamne, mulțumim că suntem sfinți. Amin? Haideți să ne ridicăm în picioare și, așa cum am spus, dacă diavolul nu ne-a păcălit și n-am făcut lucruri din acesta, mulțumim Domnului. Și dacă s-a făcut aceste lucruri, ne pocăim înaintea Domnului. Doamne, am greșit și de acum înainte nu vreau să mai fac, dar trebuie să ții de cuvânt, Nu zici, Doamne, am greșit și de acum înainte vreau să fac mai puțin. Am vorbit 20 de rău și acum vreau să vorbesc numai 10. Nu. Dacă am vorbit de rău, nu mai vorbesc. Dacă roada nu a fost după voia Domnului, de acum înainte vrem să fie după voia Domnului. Amin? Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Cea ta este împărăția și puterea și mânia în veci. Amin. Fă locurile pe scaune și Slavă Domnului și pe liber și vă dorim tuturor să rămână binecuvântată.